chemăm doi improvizatori, și anume pe Diavolul Hazmanian și pe Bamba lui Aladin. Bun. Ei doi o să improvizeze. Așa. Bun. Din cum vedeți, s-au poziționat într-o poziție strategică. Nu este nimic personal între ei. Astăzi este ziua cea mare. El va veni. Buna mea, draga mea, nuța mea. Am venit și în oricum și cu acest buchet de flori. Cu acest buchet de flori mi-ai furat inima. Ce urmează oare? Bună seara, Uite bună ce seara. frumoși și talentați și valori adevărate despre care, într-adevăr, ne place să vorbim. Dar ce este teatru de improvizație? Să moară toată familia mea, Barusa și Barusaci, avem cele mai tari știri de astăzi, care vreau să vă spune că lumea se prăbușește. Deci jucați așa conform experimentului Montauk, în 2012 vine pe bune să n-am parte de viață, de familia mea, de orice. Vine sfârșitul lui. Cum să mă uit să văd cât sunt? Ajung, sunt suficienți. Ce vreți de banii ăștia? Vreți o melodie, o dedicație? Aș vrea să închideți puțin discoteca. Poftim? Și acolo pe ring, eu să dansez în tot jurul ringului. Înțelegeți? Văd că aveți... dar eu nu pot ca dumneavoastră așa, dar eu pot altfel, știți? Uitați, eu sunt cu limbo, mie îmi place limbo. Vă place limba? Așa, Asta e foarte mult. Și împreună suntem trupa, mână cu mână, Improvismeland! Iar mâna asta e pentru voi! Mai tot pe funcțioare ce mult, că nu mai pot. Ia cu sticla, bagă tot! Băi, Elena! Da! Elena! Vrei să nu știi să stânga mea, da? Elena! Ce cu Elena? Nu mai gata! Băi, știi cât de îmi fac în firma asta? Băi, știu, băi, Adi, ești un angajat model, tu faci aproape totul aici. Dar nu știu ce au pățit oamenii ăștia, cred că au amnezie. E ziua mea, mă, astăzi, mă! Și când l-am văzut stând gol în fața mea, uite așa mi-au făcut doși. I-am rapus! Ce să fac? Hai, Dumnezeule mare, să încerc cu niște mere! N-aud, bate cineva la ușă? Dacă n-auzi, să știi că bate cineva la ușă. Wow, oare cine o fi la ușă? Să-i deschid? Da, deschide-i! Îi deschid chiar acum! Când ați venit aici cu drag să ne ajutați. Așadar, noi, trupa Improvismeland, ne bucurăm că sunteți prin acest eveniment. Eu, Rozana, Radu, Andreea, Samson, Radu, Ciobănașu, Monica, Anastase, Mădălin, Madina, Axel, Mustașu, muzicienii, meseriași, Marian, Militar, băieți, bazați, după care toți finanțicat, vă mulțumim că lângă noi ați venit să ne fiți complici și din nou ne-ați dovedit că așa cum a zis Paulo Coelho, că e mersul când vrei ceva cu adevărat, conspiră tot universul și de-aia în seara asta promite că o să fie super mega
șmecherie cu această comedie și în seara premierei de la bunici la nepoți o să râdeți până rămâneți voi fără chiloți. Mersi! Mersi mult! Filip Dascălu!